Salut, Smian, bine, Isaian. Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să mergem niște locații horror și haida să mergem. În prima locație, aici. Nu, dar ce creepy este. Dimineața. Este seară. Uite jucării. România. Asta e. E greutate să mă umple espresorul. Ok, să ne trebuie. Că nu să mă... Ok, eu fotbal, eu nu să fac. Ok. Locația este în al doilea. Ok. Am fost în al 1, acum în al 10, în al 2. Nu mai vreți să filmăm aici. Este și aici. Jucării cuburi. Ce-am fugit? Lea? Uite. O stropitoare. Dorită stropitoare. A luat tura de la Pasale, la Aerobanat. Și hai să mergem în alta locație. Basta. Ok. Dați-mi basta și hai să mergem. O să mergem. De să mă un pic, mă rog. La 3 am fost. Ok. La 4. Și hai. Basta. Bă, prieteni. De sau de eco. Ok, o să plec că este cam creepy. Și dacă v-a plăcut videoclipul, dați like, abonați-vă, vă rog, că asta m-a